Cel mai elocvent exemplu de cartelizare este sistemul de vot la alegerile locale. Din 2012 încoace, primarii se aleg într-un singur tur de scrutin. Ghiciți cine a susținut cu încăpățânare această regulă? Exact! Toate partidele mari din Parlament. Candidatul partidului mare are un avantaj enorm. Poate câștiga chiar dacă ia 30% din voturi, atâta timp cât opoziția e împărțită. Organizațiile civice, experți în democrație, toți au cerut revenire la 2 tururi pentru a crește reprezentativitatea aleșilor locali. Reacția partidelor mari? Nu e nevoie, costă prea mult, e complicat. Da. Argumentul lor favorit a fost că alegerile în 2 tururi ar fi prea complicate pentru cetățeni și prea scumpe. Sigur, fiindcă românii, popor care se descurcă să voteze la prezidențiale 2 tururi, brusc nu mai înțeleg la primărie cum funcționează treaba. În realitate, costul unui tur 2 local ar fi infim comparat cu bugetul statului, sub 0,1%. Dar adevăratul motiv este să-și blindeze pozițiile de baroni locali.